În luna august 2012 am decis să fac o excursie pe Transalpina. Ruta aleasă a fost Alba Iulia, Sibiu, Voineasa, Obârșia Lotrului, Rânca, Dobra, Sebeș, Alba Iulia. Prima oprire a fost la Voineasa, un loc minunat, cu lacul Vidra situat la cea mai mare altitudine din România. Am continuat drumul către Obârșia Lotrului pe un traseu de o frumusețe ce-ți taie respirația. Curbele sunt scurte, punând la încercare îndemânarea șoferului. Pe parcursul traseului, prieteni neașteptați ne salută într-un mod original. Urcăm încet spre vârf, unde, spre surprinderea noastră, este un frig de aproximativ 4-5 grade la mijlocul lunii august. Dacă am luat cortul cu noi, nu a fost de niciun folos, pentru că am fost nevoiți să înnoptăm la o pensiune. Dar dimineața ne-am bucurat de o priveliște minunată. Cu sufletul încărcat de atâta frumusețe, plecăm din nou la drum. De la înălțime, de parcă atingem norii, ne luăm rămas bun, cu promisiunea revenirii. Tot drumul avem parte de un peisaj minunat. Ne oprim pentru câteva minute la lacul de acumulare de la Oașa și la hidrocentrală, dar nu putem pleca din zona de munte fără puțină apă rece de izvor.